Salutare și bine v-am regăsit. Vă mulțumesc pentru mesajele de la video Contactează-mă. O să deschid un grup până la urmă, o să văd pe ce și o să vă anunț când o să fac asta. Astăzi vreau să vorbesc despre al doilea episod psihotic al meu și a doua internare la Spitalul de Psihiatrie. Vreau să vă mai zic că am făcut deja un episod, cred că l-ați văzut, despre prima mea internare, primul meu episod psihotic. Vreau să vă zic ce a declanșat primul meu episod psihotic, pentru că am uitat să vă zic în video trecut. A fost declanșat de stres, eram foarte stresat cu facultatea și cu asociația în care eram voluntar. Toate astea au dus la niște gânduri din astea despre existențialism, religie, aveam chestia asta cu ezoterism. Deci stresul a dus la depresie apoi. Am stat, cred că, o săptămână sau mai mult în pat. Practic nu puteam să fac nimic, nu mâncam, nu mă duceam la facultate. A fost greu, dar asta s-a întâmplat. Depresie și depresia a dus la insomnii, până la urmă, la anxietate. Insomniile, până la urmă, au fost câteva nopți în care n-am dormit. Am început să gândesc și mai bizar și mai ciudat. Au fost câteva nopți nedormite, care mi-au scăzut și puterea de concentrare. Și toate lucrurile astea acumulate au dus la prima mea internare, primul meu episod psihotic. Bun, acum vreau să vorbim despre al doilea episod psihotic. Practic, a fost cam un tipar asemănător și la al doilea episod psihotic, dar în primul rând a fost declanșat de întreruperea de tratament de după primul episod psihotic. Deci eu am luat vreo 2 ani jumătate pastile, după care am renunțat cu medicul meu la medicamentație, a durat jumătate de an și am avut a doua internare la Spitalul de Psihiatrie. Deci declanșat de întreruperea de tratament, de stres, la fel cu asociația de voluntariat, vreau să aplic pentru un post de manager de un proiect acolo și eram foarte, foarte stresat, nu credeam că o să pot face față. Am mai aplicat, dar stresul a fost foarte mare. Tot în perioada aia m-am mutat într-un apartament nou, eu stăteam în gazdă pe atunci la sora mea și după aia, în acea perioadă, m-am mutat cu chirie într-un apartament de 2 camere cu un cuplu, dar n-am stat mai mult de câteva zile pentru că a urmat dezastrul. Și moartea în anului meu, am murit în anul meu pe atunci și am fost destul de afectat, nu mă așteptam. Am avut un accident vascular cerebral și a fost pe neașteptate și am fost la înmormântarea lui. De acolo iar au apărut alte gânduri bizare, care au dus iarăși la insomnii. Am avut iarăși insomnii. De data asta eram mai euforic decât prima dată și nu eram la fel de depresiv, dar eram în continuare... Mă rog, ce nu v-am mai zis e că printre întâmplările alea ciudate pe care le-am făcut a fost să mă trezesc la 5 dimineața și să fac un duș. Eu practic nu am mai făcut niciodată duș la 5 dimineața. Mă rog, la blocul ăla în care m-am mutat cu cuplul respectiv, ei mi-au zis că sunt securiști pe acolo și eu îmi făceam niște chestii, wow, sunt securiști, oare ce pot să-mi facă ăștia, ce rău pot să-mi facă, ce... Erau așa niște gânduri, nu erau normale. Tot așa, fratele meu m-a întrebat, la un moment dat el participa la un concurs și trebuia datele de pe buletinul meu. Eu m-am panicat foarte tare că mi-află securiștii datele și că o să știe tot despre mine și eram paranoic. Mă gândeam că eram în același timp euforic și nu știu cum se cheamă, cred că maniaco-depresiv, adică eram maniac în momentul ăla. Credeam că o să fiu celebru, bogat, că o să călătoresc cu apropiați prin toată lumea, că o să întâlnesc pe Obama. Nu erau doar niște dorințe, erau cu ceea ce credeam eu atunci că se întâmplă. Deci ai mei au văzut că fac chestia asta și atunci au hotărât să mergem la spital de psihiatrie. Au văzut că nici nu raționez normal, nu gândesc normal și da, am decis pașnic, am acceptat de data asta eu să ajung la spital de psihiatrie. N-am mai fost ca prima dată cu ambulanțe și cu alte chestii. Am acceptat să ajung acolo și am ajuns la spital de psihiatrie, m-am internat, deja știam cum merg treburile pe acolo și am mai stat încă vreo 3 luni, deci mai mult decât prima dată, am stat 3 luni de data asta la internat. Și da, internarea s-a întâmplat tot prin primăvară, tot cam așa, prin primăvara lui 2012. Mă rog, în spital la 2 internare am avut și... cu un asistent. Un asistent m-a călcat pe cap la prima internare și acum la a doua internare am cerut explicații de ce a făcut chestia asta. O să vă zic în alt episod cum a decurs acest eveniment. Din păcate se întâmplă astfel de lucruri în spitalele de psihiatrie din România. Și vă rog să intrați și pe Smart Living. Vă arăt chiar acum articolul. Dacă nu l-ați citit, aveți acolo detalii despre primele mele 2 internări la spitalul de psihiatrie. Intrați și pe blogul meu psychotics.wordpress.com. V-am bătut la cap, cred că v-ați săturat de câte ori v-am zis de blog. Adevărul e că nu știu câtă lume mai citește acum
text, de asta și fac videourile astea dar dacă vreți să aflați detalii, dacă o persoană vrea să afle detalii, intră acolo. Deci vă rog să intrați acolo dacă vreți detalii despre boala asta psihotică, psihoze și altele. Și toate astea acumulate au dus la căderea psihică, a doua internare, practic, al doilea episod psihotic. Asta a fost pe scurt și al doilea meu episod psihotic. Vreau să vă mai zic că la facultate a fost destul de greu să merg în timp ce luam și medicamentație. Corpul meu nu era obișnuit cu antidepresive, cu antipsihotice și eram cam ca o legumă, nici de mers nu mergeam foarte bine, nu mergeam chiar drept și prietenii au văzut treaba asta și m-au întrebat de ce merg așa. Deci a fost destul de greu să susțin toată treaba asta cu facultatea în acel moment, dar m-a ajutat totodată mai mult pentru că am avut preocupare, am avut ce face și n-am stat singur în casă să mă gândesc doar la vai ce rău e ce mi s-a întâmplat. Și până la urmă este nevoie de astfel de internări la spital de psihiatrie pentru că te deconectează de cauzele care au dus la căderea ta psihică. Practic tu ești din mediul ăla stresant și intri într-un mediu în care nu mai ai îndatoriri, nu mai ai responsabilități. Practic e destul de important o astfel de internare, tocmai din această cauză. Cam ăsta a fost episodul de astăzi. Haideți cu comentarii, haideți cu like-uri, haideți cu subscribe, haideți cu clopoțelul ăla de notificare ca să aflați că o să postez mai des. Asta e vestea bună din toată treaba asta și hai să fiți pe fază, pentru că am văzut că sunt mulți interesați dintre voi și sunt foarte recunoscător că am dat de oameni ca voi și că aveți probleme similare cu ale mele și pot să vorbesc și eu cu cineva. Nu mă mai simt singur. A fi nebun într-o lume atât de mare și să fii nebun singur e rău. Așa că dacă suntem mai mulți, hai să facem un grup acolo și să vorbim și o să fac și grupul ăla, v-am zis că o să-l fac și o să vă anunț de el când o să-l fac. Sper că nu vă supărați că vă zic nebun, eu m-am obișnuit cu apelativul ăsta, se zice în cântece de atâtea ori, băi, nebunule, zice și pe stradă, nebunule, se zice despre atât de mulți oameni și nu neapărat cu sensul ăsta peiorativ, încât a devenit ceva comun. Și mă bucur poate că s-a întâmplat asta, pentru că eu mi-am acceptat boala și poate să creadă oricine orice despre mine, că nu mai contează. Eu știu cine sunt, mă cunosc pe mine și chiar nu mai contează cine și ce zice. Atât a fost pentru astăzi, pa, pa și ne mai auzim.